Pompierii au revenit astăzi la blocul din Timișoara, a cărui mansardă a ars ieri dimineață. Au încercat să afle ce a dus la izbucnirea flăcărilor și tot astăzi primii locatari au revenit în apartamente. Vă reamintesc că incendiul a distrus toate locuințele aflate la mansardă, iar apa folosită de pompieri pentru stingerea flăcărilor a deteriorat alte câteva zeci de apartamente. După stingerea flăcărilor, accesul în bloc a fost permis ieri doar anchetatorilor. Toți locatarii au fost evacuați. De altfel, majoritatea celor care locuiau în imobil erau chiriași. Deocamdată nu a fost identificată o cauză clară a incendiului. Investigatorii, și vorbim aici de polițiști a serviciul criminalistic, dar și de pompieri, au verificat fiecare încăpere de la mansardă, au ridicat mai multe probe care vor fi folosite în anchetă. Ei presupun că cel mai probabil incendiul a fost declanșat de un scurt circuit și încearcă să stabilească acum unde s-a produs acel scurt circuit, fie într-un apartament, fie aici la tabloul electric. După plecarea polițiștilor și a pompierilor, locatarilor le-a fost permis accesul în bloc. Complet distrus, toate bunurile au ars, tot mobilierul, deci practic nu mai este nimic. Cei care locuiesc la etajele inferioare au făcut curat și s-au mutat înapoi în apartamente. Patul ăla e ud, ăsta e ud cu folie, stăm pe el, că nu avem pe ce să dormim. Oamenii au încercat să reconecteze blocul la utilități. Deocamdată au doar apă potabilă. Să vedem când o să vină cu căldura și cu acoperișul de sus ca să putem fi în siguranță. Deci nu cerem mare problemă. Au apărut însă și primele ipoteze cu privire la incendiu. Am înțeles că în zona tabloului de contoare, acolo unde erau și panourile de siguranță, acolo erau flăcări cu scântei albastre, din ce au văzut chiar chiriașul care mai devreme a plecat. Incendiul a izbucnit dimineața la ora 7 la imobilul de 4 etaje și mansardă aflată în apropierea complexului studențesc din Timișoara. Peste 60 de locatari au fost evacuați din clădirea care ardea.